Bună dimineața! Bună dimineața! Am pornit din nou într-o nouă excursie. A sosit toamna, dar nu contează. Ne-am pornit să facem un tur dinspre Bran, Moeciu, Câmpul Lung Târgoviște. și Sinaia. Plouă un pic afară, dar ne plimbăm un pic prin munți. Ne-am oprit aici în parcare și se deschide o priveliște foarte frumoasă. Un pic plouă, dar peisajul e frumos. O biserică frumoasă. Probabil că e și veche. Din păcate se lucrează la drum și înaintăm foarte greu, dar e frumos totul. Sunt semafore peste tot. Acum trecem prin Fundata, un sat lung cu multe case împrăștiate, dar sunt peisaje superbe. Din păcate plouă, dar în mașină nu ne udă. Aici în fața noastră avem un câmp plin cu stânjenei frumoși, lângă o pensiune. Sunt foarte multe pensiuni, poți să te cazezi, să te plimbi. Aer curat. Dar sunt mulți stânjenei. Și abia acum am ieșit din Fundata și am intrat în județul Argeș. De aici începe un nou sat împrăștiat, Dumbăvicioara.
după fiecare curbă se deschide câte un peisaj minunat în fața noastră. Norii s-au lăsat deasupra munților și e un adevărat peisaj de toamnă. Am scăpat și de semafoare. Porțiunea asta de drum deja este finalizat. Reparația drumului. Am ajuns la un alt sat, Valea Urdi. Produse tradiționale. Și am tot urcat și am coborât de 10 de ori până am ajuns în vale, în orașul Rucăr. Și după ce am coborât din nou, în sfârșit a ieșit soarele, se înseniniază frumos afară și ne pregătim să intrăm în Câmpul Lung. O să vizităm un pic și Câmpul Lung și apoi ne vom îndrepta spre Târgoviște. Suntem în centrul Câmpul Lungului. Aici am văzut o clădire interesantă, aici niște blocuri mai vechi, un parculeț. Și cred că acesta este centrul. Acesta a fost centrul. Sunt foarte multe clădiri vechi, construite în stilul brâncovenesc. Multe biserici.
Am parcat aici undeva, în centru, și am venit să ne plimbăm un pic pe strada asta pietonală. Cred că e pietonală, după cum arată, că e închisă, nu circulă nicio mașină și probabil aici suntem în centru. Dacă e pietonală, trebuie să fie centru. Aici o clădire mare și părăsită și cred că a fost cândva poștă, că de obicei clădirile astea mari și părăsite sunt oficii poștale. Sunt multe clădiri vechi, dar din păcate nu sunt reînnoite. Sunt clădiri vechi cu arhitectură deosebită. Și am ajuns în capătul străzii pietonale și aici se împarte în două. E foarte mare circulația în oraș. Avem aici în stânga un monument istoric. E un turn turn cu un ceas. Și ceasul cred că funcționează. Ansamblul Bisericii Catolice, Sfântul Iacob. Și ne întoarcem pe unde am venit. Că din față se apropie o ploaie periculoasă. De fapt, tot drumul a plouat. Aici am avut noroc în Câmpul Lung că s-a oprit ploaia. Avem aici în stânga un parc, să vedem ce parc e. În dreapta iarăși o clădire frumoasă. Și aceasta este și renovată. Cât de cât, dar destul de renovată. Și acolo încă una care este renovată. E oraș drăguț. Suntem în centru, doar atât am văzut. Da, cred că dacă am avea timp să ne plimbăm mai mult, am găsit lucruri interesante. Oricum, circulația în oraș este foarte mare. Am crezut că am ajuns în Cluj. Nu, ăsta e parcul. Hai să vedem parcul. Nu știu ce parc Hai să e. vedem, este un foișor aici. În față o fântână arteziană și loc de joacă pentru copii. Am ajuns în mijlocul parcului, unde este o fântână arteziană, Niște statui. ceva statui și cam atât. Și cred că putem continua pe pietonală mai departe. Și am părăsit
Câmpul Lung Mușcel și acum ne îndreptăm către Târgoviște. Și încet, încet ne apropiem de Târgoviște. Soarele strălucește în sfârșit și avem o grămadă de livezi în dreapta și în stânga, foarte, foarte mulți pom fructiferi, după cum văd, cred că sunt meri. Și am intrat în sfârșit în municipiul Târgoviște. Ne îndreptăm spre centru. Să vedem ce găsim frumos în acest oraș.